Știai că poți cultiva cartofi chiar la tine acasă, fără să ai o grădină? Da, ai auzit bine. Nu ai nevoie de teren sau unelte complicate. Tot ce îți trebuie este un sac, puțin pământ și câțiva cartofi de sămânță. E o metodă simplă și perfectă pentru cei care locuiesc la bloc. Plantele de cartofi se dezvoltă foarte bine în spații restrânse. Au nevoie doar de sol afânat, lumină și puțină atenție. Dacă îți dorești legume proaspete, hai să vedem cum poți face asta acasă. Alege un sac rezistent cu găuri mici pe fund pentru drenaj. Cartofii nu suportă umezeala excesivă, așa că drenajul este esențial. Adaugă un strat de pământ amestecat cu compost, cam 15-20 de centimetri. Ia cartofii de sămânță, așează-i cu mugurii în sus, la 20-25 de centimetri distanță. Acoperă-i cu pământ, udă ușor și așează sacul într-un loc cu lumină naturală. După ce plantele cresc cam 15 centimetri, adaugă un strat de pământ peste tulpini. Acest proces se numește o mușuroire și este secretul unei recolte bogate. Udă regulat, dar fără exces, verificând solul cu degetul. Dacă e ușor umed, e perfect. Dacă e prea ud, riști putrezirea rădăcinilor. Vezi cum planta devine tot mai viguroasă, având nevoie de soare câteva ore pe zi. După 2-3 luni, frunzele încep să se usuce. E momentul recoltării. Desfaci sacul și, surpriză, cartofi proaspeți crescuți de tine. Cultivarea cartofilor în saci este o soluție genială pentru legume naturale. Economisești spațiu și te bucuri de gustul autentic al legumelor de casă. Așa că, nu lăsa lipsa grădinii să te oprească. Cu un sac, un pic de pământ și puțină grijă, poți avea propria recoltă de cartofi. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, dă like, distribuie și abonează-te pentru mai multe.